Εγώ ο Τζάκο Στέφανο, σαν δεν του λέω, νισκέντη γέι, τη ρημέγε, χειμώτο με κεντέι, ζητέμ νισκέντη τη ριτζιτήλια ρημέιλου, αντέτηλια, τσέλιτσι διτσέμ ήθικε έτοιμα, αντέτηλια ρημέιλου, ρημέγε, επειδή σειρά ζενάτια λόρ, που του ρέστηλι, πιτμούτς πιταριού, μπενάς κορπισίτς, νόη ρημέγεται εγώ, το είστε χώρε, χιμ ούνα κουρεμέγε τσιχιμ του Βόρειο Ήπειρο, ατσάει κανονικά πατρίδα νόστε, καμαρέου τη κολόνια τη γραμ, πένε τη δυος ξαμίλσια τσέλια τσέλη πατρίδα νόστε. Λοιπόν, ήδη και έθιμα σε βέμουν κουρεμένο ρημέγε, ηρά πρώτα νου δείξα μεράμ τη νησίτσο, αμήν μπενάμ κου τύπου τα νόστε, κου σε τώρα νόστε, νου δείξαν προσβουλή, ζητέμνης και τη νούμ τη κούμ σφίτσια μπρέκι όμιγε, το τσέλ χειρό. Βέβαια, ζητέμ και τσέλ νησουσιάμ τη ρεύνιτς, Am avzat elales dit pentecă. Ναι, τυχισιά την πέντηκε νίγκα, μήνες μπορώ να σουσί τα ραράμ να οάν. Αν σε σουσά τη τσίτσιάν, Cine erai susținut din 9 ani? Avea și dischianți, eu era rău soț, doi și zicea, ma, feți mugherta, fiată și avea ficiorul și fițem brechi. Știi că așa, vedea oamenii era țăiți, așa rău. Și discul așa spărgea de apoi, și susiți că ți de apoi am zis, el să-i sora unui frate, unui fiata unui, era lucruțutul și fizea mare lucru, să puțima prosvolia să chei. Tu și-ai zet să curchirii să sparsere. Lale, ia să te întreb. Masea spărgea zbohul. Ne, era cheamă disculă. Era cheamă disculă, că ți era prosvolia să lăsai fiata lui tui. Zvătăma? Apoi tu și-ai zet, tu ani și-ai zet să curchirii să sparsere, țeli și tora nu se pia. Zdecem rischianti ti numte, βέβαια, ρεμένια era o mițima de dea zborul și susera era cu zborul ce dea. Αν ziceam όμως τη numte ce făcea ρεμένια, era de cam bunli numte ce avea tu Ελλάδă, tu Albanii, cum eram toate Albanii, βέβαια, Βόρειο Ήπειρο este al nostru camareu, Biliocolos. Noi de aici râmeai him de coloniație, him cam hima, δηλαδή de sus him, de bichinei sus este, mai multe de noi. Nunta râmeai era banda unui soi mușate, ea perifane, paradigmatos hari. Ța suscudea viasta, ța-și giocă, ța-și fac să dea banda doi ficiori. Suscudea tu joc, și-o dădea la cușche, nu venea să-o lua, și-o venea la poști că cu doi ficiori. Avea nischenti rău bunet, mas viața slo. Viața, că mulți era iura, gambrolo iura viața, us venea banda cu cai, us ținea cam mușatul cal din viața, cam afronimus mușatul cal. Ți-a dat în viața, că viața va stătea așa rușinosă, și cal calat, cu dali cicioare, că dură parte. Era acele remeilu, tu de kentisle remeilu, și tăhtem mușate, kentisle polifonicații, dicem, sunt κατά τη μύτια μια καμαπούνια του νιάουγη. Βρασερά sus de trei oameni, δηλαδή unul curtea, unul ținea și un fița iso, ima mult un fița iso, Mugeri avea cantică. De prechiatici, ήδη cantici, de-aș mugeri bărbațe, sunt τα μοναδικά τραγούδια κατά τη μύτια μια, ți scânta cu fere muzică organul, cu boțile usfăceau în ghei, rău, ți putea să le zilipsea cam bun musicosinteția ta. Asta era nostru rimeie. Aveam multe buni ghei și slog greșeam, ce o ti rimeie ali elavi, iesu de ce, astuma general, tu mă richev tocratoria, mă richev de ca to evdomo, de ca όλα με την πηγή των γραμμάτων Ιβοσκόπουλη, rimeie era dinimti στα γράμματα, στις τέχνες și στα duvete. Cu duvete și cu prelul, mulți rimeni o băgară aici cratonos pe cicioare. Aceea nu prindea greșeam și noi rimeni prindem perifai de acei oameni ce târcură din inti, ce dedere șanzile lor, dedere de punga lor,
Disfețele tu tot pe Dumnezeu gnosti, o te uținură, o băgare pe cicioara, Ai scrat. Cratnicul ținoi tora, nu l-o ducem chini. Dar că de meleau, prinde și vedem că se panda este bikini, de aici, marata de patrie de țește, tora, tu aici ani, tu e cu sto proto, e una disculiul. Că ține că de meleau și nu lucrăm. Auzi și lucra rău. Că tu, pe munți, pe poli, pe tehnic. Așa am zis cu Ștefanu și Efcarizoboni Ștefanu. Să-și general.